Leuțu, ce faci tu, mamă? Leuțu, unde te duci? Unde te duci tu, mamă? La bunica? Încet-o. Buf. Hai, dă mâna. Dă mâna asta, înseamnă îmbracă? Ce acolo? Hai, acolo. Leuțu, am vrut să iau grabă. Auzi tot? Găinile sunt lângă tine. Da? Da? Găinile sunt lângă tata? Bessovesnăi. Ia ca și cartoafă, tata strângă din urmă. Leoniuț, ce faci tata? Ce faci tata? Malășca! Parșeva s-a colcat la soare. Îi trebuie și vitamina D. Haide! Hai să, Col! Hai să. Nu te temeți, nu-ți dera. Pune pe schinare, scoală, pune. Ei, Leonie, ia cu care de proști. Ia că v-a fugit. Ai văzut că ești prostos? Ai alungat-o. Du-și-o prinde. Hai, Chișco. Du-și-o prinde. Mai repede. Du-și-o prinde mai repede jos. Hai. Ia că-o, ia. Ioan. Ia că-o, ia. Hai că-l poți. Ia că sunt la tata. Vino înapoi. Hai mai repede. Hai, stop. Hai, stop. Ia mâna. Dă mâna. Haidem la Malășca, haidem. Leuțu! Leuțu! Unde te duci? Leo! Stop. Fuga. Hai să uite. Ia să uite, prag singur. Na. Uite. Sui, hai.